Ok, a pornit alarma de incendiu. Neața tuturor, este o nouă zi, iar astăzi am plecat la cumpărături de dimineață ca să gătim de dimineață. Este atât de frumos, Doamne, e o vreme perfectă. Și aș fi zis puține mașini, dar acum chiar sunt multe la intersecția asta. Uite, atât de frumos se vede încoace. E minunat, numai palmieri. Și încolo numai... Uite cât de frumos! Sunt foarte fericită că sunt aici, îmi dă o energie foarte, foarte mișto. Deci, ca să vedeți cum arată merele așezate în orice magazin american. Sunt parcă date cu luci și sunt în piramidă. Nu știu cum pot să stea în piramidă. Wow! Pepeni mici! Uite băieții bucătari aici, acum își aleg mâncarea pentru... Oh my god! Ok, am ajuns în paradisul sucului de portocale. Uitați-vă cât suc de portocale! Acolo e laptele, o grămadă de lapte și aici este suc de portocale. Aici este limonadă, ceva cu pepene. Au o grămadă de fresh-uri mișto și e genial. Ok, tărâmul chipsurilor și al bufureților și al floricelelor arată wow! Fiți atenți și aici. Deci până în capăt sunt numai Doritos și toate chestiile astea. Wow! Și suntem în bucătărie, ascultăm muzică frumoasă și dacă mi-au copyright nu e nicio problemă. Aici se gătește. Ce bine arată! Ce bine arată! Aici Răzvan pregătește bacon-ul. Hei, Răz, ești bine? Hei, da. Wow! Și pâinica mea caldă care e rece acum. Și bacon micuț și cu bacon așa mic. Așa se face. Ok, a pornit alarma de incendiu. S-a oprit alarma de incendiu. A murit, Rareș! What? Deci a pornit alarma de incendiu. Mereu pățim asta, Răzvan. Ce bine miroase! Ce bine să ai 3 băieți bucătari. Mă rog, și eu am încercat pe acolo să mă bag, dar nu m-am lăsat. Ce faci tu acolo? Mama, avem cafea de la Starbucks? Da. Ok, tocmai am descoperit că există sală aici. Deci băieții sunt super fericiți că există sală de forță. Oh my god, și oglinzi. Uite așa o sală de dans. Ce drăguț! Mică și drăguță. Foarte cute, foarte cute. Ok, asta este curtea noastră. Hei, unde sunt ei? Au luat-o tot pe scări. Mă scuzi. Ok, și am ieșit prin Hollywood. Ei, muzica! Astea sunt magazinele lor uriașe. Și am ajuns în zona aceea drăguță cu Victoria's Secret, cu o grămadă de magazine super mișto și în depărtare se vede semnul Hollywood. Wow! Se vede super drăguț. E așa de frumos aici, chiar mă simt bine. Ok, și am urcat în autobuzul care ne plimbă prin multe locuri mișto din Hollywood. O să fie interesant, e pentru prima oară. Acolo-s băieții. Hei băieți, ce faceți? Mă bag în seamă. Hei băieți, ce faceți?